sunt Natalia Andreea și astăzi facem un episod pe Brookhaven. Deci culoarea preferată a mea este verde și apartamentul este verde și eu, pentru că eram și cântăreață, dar lucram și la laptop, aveam și foarte mulți bani și mă duceam într-o vacanță la mare. Ies mă și la televizor, mă cam plictisit, copiii sunt plecați cu tax în vacanță. Mă uit la ceva, nu, skip. No. Ar trebui să mă duc și la sală. Poate să merg într-o vacanță la mare. Este numai bine. O să-mi pun acum de mâncare și să merg în vacanță la mare. Imediat după ce îmi pun de mâncare, mă duc la bucătărie să gătesc. Aici fac mâncare. Așa, mi-a făcut un sandvișel. Ce bun e. What the hell? Cine asta? Stați puțin. Unde să? What the fuck? Cine-i dracu ăla? Trebuia să-i dau bani. Trebuia să-l banez. Ce prost am fost. What the fuck? Vreau să zic dacă... Să văd dacă îmi răspunde. What the fuck? Deci am mâncat și... Adică încă mănânc sandwich, da, mă rog. Deci... Să-mi iau din dulapul meu propriu de aici hăinuțe. Sau las să merg la shop și-mi iau. Da, merg la shop să-mi iau hăinuțe. Sau poate să-mi iau din buzunarul meu care are foarte multe lucruri. Nu. Crezi că vei intra în apartamentul ăsta? Am crezut că ai intrat în apartament. Direct ban. Ban. E direct ban. Banhouse. Banhouse. Cine dracu e urâtul ăsta? What the hell? Cineva și-a cumpărat apartament sus. Dacă și-a cumpărat What the hell? Vreau și eu. De închis. Eu nu am Robux. Eu am fost proastă că nu mi-am băgat. Și acum nu mai îmi bag. Mi-am zis mamei că nu mi mai bag. Cine dracu e asta? Să nu dea bani. Știi ce plec? Plec să nu dea bani. Mi-am aici o mașină de la dulap, eu cu mașini. Și mergem în vacanță la mare, măricică, măricică. Să conduc pe autostradă. Să mă oprească poliția, dar dacă trag pe dreapta, trageți pe stânga. Ok, deci mergem. Merem. Și unde trebuie să mergem acum? Cred că trebuie să traversăm vama așa astea. Sper să lua bine. Hai să mergem pe verde. Băi, și dacă n-am luat-o bine, zvarz rău. Cu drumul ăsta către mare. Nu cred că am luat-o bine. Deci de fiecare dată când o iau pe aici, nu iau bine. Când o iau pe partea aia, nu o iau bine. Bine că ieri nu iau bine. Nu te cred. What the hell? Cum poți să cazi în halul ăsta? The hell. Stați că Maria e pe aici aproape. Și cred că mă duc pe aici să găsesc marea. Bă, frate, de... Mă piși pe mine de râs. Pe unde era mare? Am uitat și pe unde e mare. Da, tot. Ce omul mă duc la mare? Am uitat pe unde e mare. Merg aici. Și poate găsesc ceva. Nu știu, să vedem. Ce mașină?
What the hell? Da, merg la sală ca toate fetele de la mine în clasă să fie invidioase pe mine. Mă rog, ce fete când... mesaj de pe TikTok. Așa. O să alerg puțin de bandă. Stai să pornesc. Și când o pornesc e verde. Uiu. Fugi. Stai că vreau și pe aia mare. Cam tremură mânuțele, dar ce să fac? 3 sara bine. Și mereu uit eu că intrare pe aici. Page. Tit. Și unde mergem acum? La școală, nu? Vreau să mă îmbrac puțin mai... cum să vă zic? Hai să mergem în toaletă să ne îmbrăcăm puțin mai... elegant, puțin mai... tot că vă scriu pe chat, puțin mai... unde Y? Puțin mai... stați că... puțin mai... da. Bă, nu mai arătă prostii. Așa, puțin mai sexy. Îmbrăcăm. Ce-mi toaletă. Ne preface și noi că avem fete, ce să zicem că... what the hell? Ce să mă schimb? Aici. Că intră cineva, jur că l-omor. Deci astăzi avem ora de sport și vreau să impresionez pe toată lumea din clasa mea. Cum arăt eu? Cum arăt eu? What the hell? Pe bune. Cum să mă îmbrac așa? What the fuck? E cald afară. Deci, da. Nu. Nici chiar așa. Cred că așa. Așa, și Nike de sport. Da. Ce zice aici? Nu știu să citesc engleză. Pe fată. Să merg să fac mușchi în sală. O minge și... bagă! Și bagă! Și bagă! Bagă! Acum! Bagă în coș! Bum! Nu intră în coș. Și am terminat ora de sport. Vreau să mă îmbrac ca altfel, merg repede acasă să mă îmbrac ca în concert. What hell? Concert sunt singer. Sunt singer. Mergem repede ca în concertul. What the hell? Se face seara întârzi la concert. E
4 și ceva. Nu, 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 nu. La 7:30 să ajung la concert. What the hell? Nu mi-ajunge timpul. La 7:30 să fiu la concert. What the hell? Fugi, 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 fugi. Fugi. Bă, e deja 5. Am ajuns în dormitor. Da, e bune. Acum ce mă îmbrac? La concert. What the hell? Ce mă fac? E aproape 7. E deja 5. Apoi se face 6 și apoi trece repede timpul și se face 7. What the hell? Ce fac? Nu să mă încerc să mă grăbesc. Nu, trebuie verde. Nu, cred că ajung la concert. Nu pot duce îmbrăcată nici așa, toată ziua așa. Deci așa, deci nu te cred. Și nu pot să cred că nu cu ce mă îmbrăca. Da, norocul peste mine. 3 foi cu 4 foi. Și ce-s frumos, dar nu cred că găsesc bluză și singura opțiune e asta. Și ar mai fi și așa ceva, dar singura opțiune mai frumoasă e asta. Decât să părtăci așa în fiecare zi. Așa am ajuns pe la bun. Nu serios acum. Și dracu. Nu, zic că întârzi. Ce mă? Mă întorc înapoi și eu haina aia pentru că nu prea place. Bă, chiar dacă e aproape 7. Întârzi și asta e. Deci dacă intru în apartament fac spume la gură. Și să-mi iau microfonul de aici, de buzunar. Microscop. 7 și ceva deja. Salutare! Și bine v-am găsit pe toți din nou! Nu prea face șmecherea lumea, mă rog. Bine v-am găsit la concertul meu! Wow! Astăzi vom cânta piesa Baby Arde! Wow! Vino mai aproape, ai gust de Nutella, buzele tale dulci mi-ating pielea, na. Vrei să te joci cu mintea mea, dacă vii lângă mine simt că îmi ești jumătate, faci pielea de găină, doar de la câteva 7. Știu deja ce simți, nu, par poți să minți și te cum arde, e fierbinte între noi, arde, să ne stingă cineva, arde și temperatura crește, noapte de noapte, spre multe grade, arde, e fierbinte. Așa, am terminat și concertul și merg acasă. Mă simt la concertul și merg acasă. Uite, și merg acasă. Merge mai repede. Cabum, la cabum. Mergem acasă. Și vă și arăt cam cum. Așa. Simplu, chestia telefonul cade acolo. Tip ce eu iau chestia asta, sar aici. Merg aici, sar pe balcon la mine acasă. Deschid ușa. Mi închid ușa și... bun, acasă. Sau că revin. Eu înceam la calculator să fac mai mulți bani. Ca și la concerte și toate astea. Dar, până la urmei, mă chemase șeful ca mâine dimineață la ora 7 să fiu acolo. Vreau să-mi zică ceva foarte important și veți afla și voi. Mâine dimineață la ora 7. Acum mergem la somn, revin când m-am pus în pat. Și m-am pus și în pat și revin pe la vreo 2 dimineața. E 2 dimineața.
Vedem aici calculator. Pot să mă pregătesc, să mă duc. Cred că mi-au placat aici mai rapid. Am revenit, mi-am luat o apă, m-am făcut și mai și de verde și mergem acolo unde m-a chemat șeful meu. Da, adică la... Nu înțeleg sănătate. M-a chemat într-un loc secret și veți vedea și dumneavoastră. Și vă imediat. Ce loc secret? Ce caută și ăștia aici? Am găsit locul. E deja 3 dimineața și trebuie să ajung încă pe aici. Locul este către mare. Acolo prin vamă, pe unde treci vamă, adică pe asta, pe lângă asta nu este locul. Pe lângă benzinărie, cred că deja v-ați dat seama ce loc. V-ați dat seama. Deci 4 dimineața mai trebuie să aștept. Că altfel mă concediază dacă intru înainte de ora. Nu, am deschis ușa. Și cum poate mă concediază din cauza asta. Ce să feceam până la ora 7 dimineața? Știam că trebuie să mă trezesc la ora 4 dimineața. 5 dimineața. Să intru. Da, șef, mă ascult. Bă, să zic că ești concediată, nu mai ai voie să vii pentru că zi de zi lipseai, lucrai numai de acasă, dar eu nu te vedeam niciodată activă pe laptop, deci ești concediată. Dar, domnule, am fost la concert, deci știți foarte bine, am vorbit cu dumneavoastră despre lucrul ăsta. Nu mă interesează! Ești imediat afară sau chem poliția. Dar, domnule, de ce sunt concediată? Că chiar nu am făcut absolut nimic. Ai venit și la ora 5 dimineața, că eu ți-am zis să vii la ora 7. Ești afară să nu te mai prind vreodată pe aici. Dar chiar nu înțeleg ce am făcut. Vă rog, ieșiți din birou. Au spus să pleci până nu chem poliția. Dar vă rog, ieșiți din birou să discutăm. Plecă până nu chem poliția. Hai, vă rog, ieșiți de aici să discutăm. Am zis să pleci să chem poliția. Plecă! Dar, domnule, de ce mă concediați? Nu, am făcut chiar absolut nimic. Am venit să stăm de vorbă. Mă plictisisem să aștept. Ieși afară până nu chem poliția! Și plec. Cum să-și concediata. Exact asta îmi trebuia. Secret. Ok, dacă mai vedeți episoade de genul ăsta, le continui. Vă